Bună seara, bine ați venit! Vă mulțumesc pentru faptul că sunteți încă într-o seară alături de Librăria Bizantină și pentru faptul că în acest fel onorați unii dintre dumneavoastră încă o dată, alții pentru prima oară, pentru că încep să cunosc publicul, acest proiect cultural al Librăriei Bizantine, un proiect care, iată, primește tot mai multă amploare și tot mai multă consistență, un proiect tot mai dens, ca să spun așa, un proiect eminamente cultural, care, după cum știți sau după cum aflați și după cum o să vedeți și în această seară, își propune mai multe lucruri. Printre ele este acela de a face ceva mai strânsă legătura dintre autor și public, legătura dintre cititor sau consumator de artă, iertați-mi barbarismul, dintre receptorul de artă și cel care produce artă, cel care creează, cel care contemplă înainte ca noi privitorii să facem asta. Dar pe lângă facilitarea acestei relații mai strânse dintre lumea creatorilor și lumea receptorilor, dacă îmi permite să spun așa, ne propunem și prin acest proiect cultural ambițios, cum vedeți, al Librăriei Bizantine, și relansarea unor dezbateri sau încurajarea acelor dezbateri privitoare la modele, la repere, firește, eminamente spirituale, dar spirituale nu neapărat în sens religios, spirituale în sensul cel mai larg cu putință, pentru că dacă dumneavoastră cunoașteți, cel puțin într-o anumită măsură, proiectele culturale ale Librăriei Bizantine și ale editurii bizantine în același timp, ați putut să observați faptul că toți invitații și toate numele pe care Librăria și editura bizantină le propun publicului românesc și în ce privește întâlnirile de la Librărie publicului bucureștean, toate aceste nume au o anumită legătură cu ceea ce înseamnă tradiție, cu ceea ce înseamnă valoare, cu ceea ce înseamnă memorie culturală, cu ceea ce înseamnă identitate și cu ceea ce înseamnă până la urmă verticalitate. Sau dacă vreți o axiologie verticală, o scara valorilor, pentru că asta este până la urmă cel mai important lucru. Ei bine, în această seară îl avem alături de noi pe Mihai Sârbulescu, care, cred, nu mai are nevoie de prezentări și cei care ați venit să-l vedeți, mulți dintre dumneavoastră, poate cei mai mulți, îl cunoașteți poate mai bine chiar și decât mine, adică de mai mult timp. Pentru că, firește, vârsta, aș spune și aici cuvântul. Dar nu e vorba doar despre vârstă, e vorba și de prezența lui Mihai Sârbulescu în ultimele decenii, în ultimele 3 decenii, sau mai mult de 3 decenii, în viața culturală românească, înainte de toate în pictura română contemporană, pentru că el este unul dintre principalele nume ale fenomenului artistic românesc al ultimei jumătăți de secol. Ei bine, prin aceasta Mihai Sârbulescu se impune ca un nume de referință, se impune ca un reper al generației de creatori, de plasticieni ai ultimelor decenii, dar totodată prin astfel de proiecte culturale, cum este acest volum pe care îl lansăm în această seară, se impune în genere ca un nume de referință al culturii umaniste românești contemporane. De aceea în această seară l-am invitat pentru că este personajul principal al unei cărți de dialoguri cu Vasile Petrovici, colecționarul de artă Vasile Petrovici. Este personajul principal, sau dacă vreți, eroul unei cărți, care înainte de toate, cartea pe care o vedeți, înainte de toate este cartea unui destin autopovestit. Cartea unui destin care se auto-introspectează, fiindcă nu e vorba de o autoprezentare, nu un self-promotion sau ceva de genul acesta. Este cartea unui destin de creator și când spun destin nu mă refer strict la un parcurs biografic, nu mă refer la un traseu limitat la reperele propriei biografii intelectuale sau umane, intime, ci când spun destin mă refer inclusiv la opera domniei sale, mă refer la gândirea domniei sale și o să specific în curând la ce mă refer mai exact. Probabil că dumneavoastră cunoașteți reperele importante ale biografiei lui Mihai Sârbulescu, de aceea eu mă voi referi doar la câteva dintre ele care au o profundă semnificație în raport cu arta pe care o creează și pe care o cunoașteți și în raport și cu multe lucruri pe care le povestește în această carte. Știți cu toții că este absolvent al Institutului de Arte din București. Probabil cunoașteți și faptul că a fost nu odată bursier, e vorba de o bursă în Austria, nu? La Horn, respectiv de una la Aachen, în Germania. Și un alt aspect, din nou, cumva fundamental în biografia culturală, în destinul spiritual și artistic al lui Mihai Sârbulescu, este unul dintre
fondatorii și membrii nu foarte importanți ai celebrului, permiteți-mi să spun, grup de artă Prolog. Un grup de artă despre care nu eu trebuie să vorbesc în această seară și sper că dumneavoastră veți spune câteva lucruri și despre Prolog, reamintindu-l publicului care ne însoțește în această seară. Un grup de artă care probabil două lucruri în mod fundamental le-a propus: o reactualizare a tradiției, un raport viu, un raport dinamic cu tradiția, pe de o parte, respectiv, ca să citesc pe Andrei Pleșu, a propus o artă a așteptării. De ce spune Andrei Pleșu o artă a așteptării? Pentru că e vorba de fapt este vorba de discursul de la lansare, nu? De la acea expoziție, prima expoziție a grupului Prolog, de grup, din 85, așa, o artă a așteptării în sensul în care în așteptare se conține deopotrivă căutarea și găsirea. Fără să fac o hermeneutică a hermeneuticii lui Andrei Pleșu, eu mă limitez la aceste foarte, foarte rapide observații și referințe pentru a spune că acestor repere din biografia și bibliografia lui Mihai Sârgulescu trebuie să le adăugăm și întâlnirea sau întâlnirile fundamentale ale domniei sale cu personalități marcante ale culturii românești și totodată ale spiritualității românești, ale spiritualității ortodoxe în mod special. Și aici sunt câteva nume care ar trebui pomenite și care probabil că vă sunt cunoscute, cum sunt Benedict Ghiuș, Arhimandritul Ilie Cleopa, Constantin Galeriu, Ioan Alexandru Firește, care de altfel este probabil un pod între dumneavoastră și Dan C. Mihăilescu, nu? În urmă, pod puternic, un pod solid, vreau să zic, care mi-a schimbat viața. Este o frază care cred că se regăsește în ambele jurnale, în ambele cărți de dialog, fiindcă în urmă cu câteva luni, în același context, la Librăria Bizantină, lansam un alt volum similar și la fel de relevant din punct de vedere cultural, dialoguri între Dan C. Mihăilescu și Daniel Cristenache, și acolo am regăsit această frază, această afirmație și astăzi căutam în această carte afirmație. N-am mai găsit-o până la urmă, dar dumneavoastră sunteți proba că ea există acolo, cum că Ioan Alexandru a fost un personaj decisiv în destinul, fiindcă vorbeam de destin și e vorba de un caracter destinal al experienței culturale a amândurora dintre invitații noștri. A fost un personaj care a schimbat în mod decisiv destinul lor, Ioan Alexandru. Poate că o să vă referiți și la personalitatea lui Ioan Alexandru. Un elogiu al excesului, spunea domnul Sorin Dumitrescu, un elogiu al excesului este arta lui Mihai Sârgulescu. Din nou, eu vreau doar să marchez câteva repere hermeneutice, nu vreau să le interpretez la rândul. Un elogiu al excesului, dar să nu uităm că, înainte de a fi un elogiu al excesului, arta lui Mihai Sârgulescu pornește de la formele elementare. Și în acest volum, dar și cu alte ocazii, și de fapt în chiar arta domniei sale, Mihai Sârgulescu nu odată face o referire la bucuria formelor simple, a formelor elementare, despre care chiar ați vorbit cu Vasile Petrovici în acest volum de dialoguri. Încă din copilărie, spuneați dumneavoastră, ornamentam cu briceagul iarna la gura sobei surcelele pregătite pentru foc. Acesta este un detaliu pe care îl veți găsi ceva mai elaborat în această carte de dialoguri. Este un detaliu biografic care spune ceva despre geneza, dacă vreți, formelor în arta lui Mihai Sârgulescu și spune ceva despre afirmația pe care o făceam anterior, și anume că arta sa, înainte de a fi un elogiu al excesului, este un elogiu al formelor elementare și o bucurie totodată a formelor elementare. Dar, dacă este vorba de o artă, de un exces al elogiului în arta lui Mihai Sârgulescu, este pentru că, cum spune Sorin Dumitrescu, e până la urmă vorba în arta lui Mihai Sârgulescu despre sublim, despre o stare a sublimului, despre o trăire constantă a sublimului, și sublimul este acest preaplin, ca să folosesc un termen care cred că se potrivește foarte bine. Sublimul este acest preaplin care face acest elogiu al excesului, al abundenței, dacă vreți, sau al stării de plenitudine. De la formele simple, de la formele elementare, dacă vă amintiți, primele opere foarte cunoscute, care l-au și impus pe autor, cum este Vasul, deci de la formele elementare, de exemplu, ale vasului, ale clopotului, un alt ciclu foarte important și de referință în opera domniei sale, se ajunge la forme mai elaborate, dar care în egală măsură sunt simboluri ale plenitudinii. Biserica, de pildă, este unul dintre ele. La Balcic, de pildă, aveți acea celebră biserică
în culori galben, nu? Într-un fel de... Așa e acolo. Așa este acolo. Aveți mai multe variante, care, după cum îi place lui Vasile Petrovici să creadă, ar semnifica lumina pe care biserica o reprezintă în peisajul întunecat, nu al Balcicului, ci în general al istoriei. Asta ca să facem și o anumită referință la... Și al vieții noastre, da. Am și pregătit o întrebare în acest sens pe care o să vă pun ceva mai încolo. Ca să nu vorbesc eu mai mult decât invitații mei, o să mă opresc aici, invitându-l pe al doilea oaspete important al serii de astăzi să ne vorbească despre această carte. Este vorba de Danciu Mihailescu, deja un prieten al librăriei bizantine și al editurii bizantine, care, iată, are motive să vorbească despre cartea lui Mihai Sârgulescu, de dialogul al lui Mihai Sârgulescu cu Vasile Petrovici, care, apropo, își cere scuze pentru faptul că nu este în această seară aici și noi regretăm în egală măsură absența domniei sale. Deja am spus unul dintre motivele pentru care dumneavoastră puteți și trebuie să prezentați această carte și el este Ioan Alexandru. Cred că sunt și altele. Domnule Mihailescu, vă invit. Mulțumesc foarte mult. Merge ăsta? Sigur? Da, merge. Da? Sau unde? Dacă nu vorbiți tare, ca la școală. Eu n-am senzația că se aude, dar mă rog. Bună seara, deci, păi, înainte de a vorbi de Ioan Alexandru, înainte de a vorbi de prietenia mea cu librăria bizantină, trebuie neapărat să vă spun că sunt un prieten vechi al lui Mihai Sârgulescu. Mă gândeam astăzi că sunt aproape 40 de ani de când ne știm, de când frecventam exact aceste cursuri ale lui Alexandru. Și vă mulțumesc foarte mult că îmi dați ocazia să fiu astăzi aici, pentru că, așa cum am mai zis și altă dată, eu n-am prefect, eu am prieteni. În primul rând, de ce țin eu la Mihai? Trebuie să vă spun că este un om destul de inconfortabil. Este un personaj care când vrea să fie ațos, este ațos. Este un om care atunci când vrea să te hărțuiască intelectual, spiritual, știe să o facă și mai ales la mese, când vine voiam și o să pun mâna pe paharul de vin, spune, Doamne, ce vrea postmodernismul ăsta, Doamne? Nenorocire, vă dați seama ce subiecte se aruncă sau comparații între Tarkovski și Picasso. Sau tu ce părere ai de Cărtărescu, de romanele lui? Tot timpul când duceam și o mână la un pahar, mă harpona cu o întrebare de acest gen. Știe foarte bine ce vrea, știe foarte bine ce idealuri are, ce principii are, își apără foarte bine punctele de vedere, dar totul într-o atmosferă de amenitate, de toleranță. El, de fapt, este un amestec foarte bun și de-aia țin eu la el mult, în primul rând, pentru că îmi seamănă foarte mult. Ne asemănăm prin dialogul de contrarii din lăuntrul nostru. Fiecare este un orgolios, dar care se vrea un smerit fără de margini. Fiecare are o anumită păgânie, o iubire de natură în lăuntrul lui și o plăcere a păcatului, oareșcum autodestructiv, dar totul într-un creuzet de căutare a lui Dumnezeu. Chiar îmi pare bine că aici, la întrebarea care este cel mai frumos loc pe care l-ați frecventat în lume, nu spune Atosul, ci exact cum aș spune și eu, Veneția. Bun. Este un coleric cu reacții intempestive, cu reacții umorale, dar totul pe un fel de nostalgie a melancoliei, dacă pot să spun așa, ceva care seamănă cu un pleonasm. El nu poate fi nici flegmatic, nici melancolic și are o nostalgie a împăcării, care împreună cu toată forfota, cu toate căutările din lăuntrul lui și de care am să vă spun un pic mai departe, îl transformă într-un personaj foarte viu, care s-a muncit o viață întreagă, care în 1974 nu știa să-și facă crucea ortodoxă și o făcea la modul catolic, pune aici el, deci de la stânga spre dreapta, și care astăzi a devenit pur și simplu un om al lui Dumnezeu, un om cu Dumnezeu, dar care știe să palpite, știe să înțeleagă la tot ce va să zică demonie, daimonie în viața artistică. Deci, revin acum și să
să vă spun, deci, între altele, îl mai admir și îl iubesc pentru faptul că are o directețe, o sinceritate extraordinară. Nu mulți oameni care, sau mă rog, nu mulți din prolog ar spune că Van Gogh este pictorul pe care jură și a cărui corespondență cu Theo i-a fost un combustibil extraordinar. Oamenii care îl știu un om al Evlaviei și al bisericii s-ar fi așteptat ca el să spună despre Tarkovski sau mai știu eu, de Rubliov, de lucruri din siajul acesta. Ori faptul că el dansează, iese în plin cu impresionismul și cu Van Gogh și că îl duce pe Van Gogh cu acea demonie sfântă solară în bisericile de la Balcic și la Stela Maris a Reginei Maria, îmi pare ceva, un mariaj între antiteze splendide. Bun, și revin acum, în sfârșit îmi mai place un lucru la el, trebuie să vă destind un pic și să vă spun că eu, între alte geografii literare, geografii spirituale sau psihogeografii, deosebesc artiștii și după alcoolul pe care îl preferă. Eu sunt un băutor de vin. Mihai este un om care preferă tăria. Când spui că preferi tăria, înseamnă că ești un om al verticalei, un om al loviturii năpraznice, în aripă, în suflet, în minte și un om al alchimiilor interioare. Omul care este pentru vin este un om al orizontalei, al lenei, al bârfei. El este deci un om al verticalității. În această carte admirați în primul rând bunicul pe linie maternă, un Constantin care n-a fost om al bisericii, dimpotrivă era un dandy, un om care era meșter la învârtit bastonul pe degete și care, atențiune, a fost tâmplar. Dintr-o dată precum Brâncuș și avem un om care meșteșugărește lemn. Apoi, o schimbare fundamentală, minunată și simptomatică, nu știu dacă te-ai gândit vreodată în destinul tău, nașul lui de botez este un om de stânga, un comunist pur, ilegalist înainte de 45, prieten cu toată șleachta care a făcut Scânteia și România liberă în 45, Geo Dumitrescu. Omul care era libertatea de a trage cu pușca, prieten cu Ivașcu, cu Belu Zilber, cu Lucrețiu Pătrășcanu băgat în pușcărie de Belu Zilber. Geo Dumitrescu era prieten foarte bun cu tatălui, Mihai Sârbulescu, fost albatrosist de primă oră, deci oameni care credeau în comunism, în marxism, leninism, ceea ce în 45 este cu totul altceva decât în 85, nu? Bun, dar faptul că are canaș de botez, un om de stânga, iar copiii lui îl au ca canaș pe Paul Gerasim, care este un om al bisericii din cap și până în tălpi, îmi pare iarăși un lanț, o legătură între contrarii. Iarăși ne asemănăm într-un mod, într-un detaliu interesant. La tăierea morțului, lui Mihai, știți că se alege dintr-o tătabă pe ce pui mâna, ierarhia lui a fost nu pixul, nu penelul, ci cartea pe primul loc, creionul pe locul 2 și paharul pe locul 3. La mine a fost stiloul pe locul 1, inelul pe locul 2, paharul pe locul 3, cartea nea. Bun. Dar amândoi am avut stiloul și paharul erau aici prezente. În casa lor veți afla de aici a dormit câteva săptămâni Marin Preda, prieten cu tatălui, venit în București proaspăt de la Siliștea și are și un dialog incitant cu tatălui pe care îl veți descoperi singur. Are un unchi, Heinz, care face, spui tu, Belle Arte la Paris. Asta mi-a plăcut. Deci nu Beaux-Arts la Paris, ci Belle Arte la Paris. Omul care i-a intuit talentul din primul foc. Apar aici mentorii săi și primii oameni care l-au ajutat substanțial, care sunt Ștefan Sevastre, Marius Cilievici, Paul
Gerasim și cu Afane Teodoreanu undeva. Sevastre este cel care l-a ajutat cel mai mult. În 1982 îi face prima expoziție, iar în 85 îl pune pe Mihai împreună cu Vanda Mihuleac, Sorin Dumitrescu și Cristian Paraschiv. Acum îmi place la el directețea, îmi place această cinste cu care știe să-l lovească necruțător. De pildă chiar pe omul care îi face acest dialog și care, domnul Petrovici, are o carte și un cult față de Marcel Chirnoagă, care lui Mihai nu-i place și spune dur, nu mă interesează Chirnoaga dumitale, cam așa. Deci are această franchețe pe care numai un artist sigur pe picioarele lui poate să o aibă. În plus, este un adept, știți că lumea, am aflat și eu acum vreo 7-8 ani, că breasla pictorilor este împărțită, mai rău decât la noi la literat în anii 80, între barbiști și prediști. Eugen Barbu cu Săptămâna, Marin Preda cu România Literară. La ăștia am văzut că e nenorocire între ciucurenciști și babiști. Ei, Mihai, la fel, cu o directețe minunată, se declară ferm de partea lui Ciucurencu. Și spune limpede, Cilievici, citez, este mult peste baba. Dură. Tot el are o formulă care îmi evocă lupta de rasă, lupta de clasă, lupta de breasă. O formulă foarte bine. Trebuie să vă mai spun că primul lui volum era de interviuri despre ucenicie și știe foarte bine, un om cu orgoliu, are un orgoliu foarte ferm, la care știe să se plieze pe cele mai diverse așteptări și pe cele mai diverse temperamente de pictori. În breasla artistică sunt niște orgolii, niște trufii înfiorătoare. Chiar el zice că a întrebat mai mulți pictori care sunt pictorii noastre preferați, adică Giotto, Rembrandt, Rubens, ceva. Dom'le, nimeni n-a putut să-i dea niciun nume străin. Aproape toți erau mai la un pas să spună că pictorul preferat sunt eu. Cam așa ceva. Dar și el ajunge oarecum aici când spune că pictura care este suma picturală pentru el este Pietà din Avignon, care nu are, este de un autor anonim. Deci el ne spune de lupta de pe prasă. Așa cum îl vedem, un om pufos, un om tandru, un om cald, un tip comprehensiv, generos, este foarte dur la o adică și știe să demisioneze în 1987 și în 1996. Demisionează în urma unui îndemn al pictorului Ștefan Cârția, care îl trimite, el fiind tot cadrul universitar, la o expoziție a studenților, să bată cuie și să întindă sfore și tablouri. Mihai, foarte frumos, cu toată slava, demisionează. Iarăși un lucru excelent. Îl laudă pe Sorin Dumitrescu că i-a facilitat atelierul de la UAP. La Paris aflăm că a stat 3 săptămâni în atelierul lui Ion Nicodil. Pe Van Gogh, pentru el, vrea să vadă Rubens. Iarăși o observație interesantă. Cel mai mult din lume i-a plăcut, cum v-am spus, Veneția 94, loc în care a fost împreună cu prologii Paul Gerasim, Tinu Flondor, domnul Horia Pastina, care se află aici, și Ioana Pătrânu. Minunat, sunt cu totul de acord, mai uns la suflet, cel mai frumos Giotto din lume se află în Florența, la Santa Croce. Ce este o capodoperă? Întrebare. Un răspuns pentru mine e greu de imaginat. La el, foarte ferm, taie cu sabia nodul Gucurdean, ceva care te amuțește. Deci cu Marcel Chirnoagă și Ștefan Cârția v-am pus. De acord cu Ion Alexandru, omul care ne-a schimbat viața, aici poate o să dialogăm mai încolo. În 1974 v-am spus că își face cruce. Așa. Acum, o scenă pilduitoare, minunată. Apropo,
după ce a dat cartea despre ucenicie, în care a știut să se arate ucenic, un lucru pe care tineretul de astăzi nu-l mai știe, nici vârstnicii nu știu să fie dascăli, meșteri, dar nici cei tineri nu vor să se mai aplece, să se mai bage ca o cheie pe gaura cheii la meșter. În schimb, el știe să facă acest lucru, are un jurnal. După primul volum despre ucenicie pe care eu l-am reșezat în 2002, în ziarul de duminică, are un jurnal pe care îl rog să și-l retipărească, poate adus la zi, despre care am scris în 2004. Și are o teză de doctorat minunată despre grupul Prolog, conducători sau coordonatori fiind Andrei Pleșupă. Apoi, o scenă gânduitoare, mână de prozator, cum apare părintele Cleopa la părintele Paisie, Cleopa fiind un munte de om și Paisie un omuleț. Și are o scenă exemplară, ca o străfulgerare, când muntele de Cleopa, odată intrat în chilia lui Paisie, dispare. Dispare pur și simplu. Și Mihai spune, se făcuse ca un cățel în metanoie. Atât, fără alte zorzoane, fără... Îl iubesc pe Mihai pentru Balcic, pentru că știe să se îmbibe de acea lumină care este exact la intermediu, este în acel interval îngeresc în care angelul cunoște cât e de luciferic, cât poate să te amenințe, cât poate fi demonul travestit în înger și invers. Lumina de la Balcic este atât de aptă pentru urechea lui Van Gogh, ca să zic așa, încât este mereu la limită între bine și rău, sau dincolo de ele. Din 2005, Mihai se duce în fiecare an și, practic, legătura lui cu lumina, care poate fi și Maica Marie, și lumina Sofiei, și lumina de dincolo, și lumina interioară, dar știe să se lase consumat, să se lase ars într-un duh și între